Oameni buni, nu pot să zic decât faptul că după 30 de ani de așa zisă democrație la noi, pot să spun că am luat democrația, am luat-o de mânuță și am intrat cu ea în pădure. Și acolo, tată, i-am dat măcel. Pentru că ce se întâmplă în zilele de astăzi, un asalt așa de mare și pare să că destul de concertat asupra democrației din România, n-am mai văzut poate la state din cu totul alte regiuni. Și poate știți la ce mă refer. Dar na, asta e. Oamenii au votat, clar. 2 milioane, 3 milioane, 9 milioane, nu contează. Oamenii au votat. Dar atunci când nu se leagă lucrurile, vedeți, avem un sistem pus exact la punct, în timp, lucrat în timp, care atunci când trebuie să intervină, credeți-mă, își face treaba cu seriozitate. Cu seriozitate. Acum, toate aceste lucruri de la CCR, faptul că au avut dovezi solide sau că n-au avut dovezi solide de a intra peste aceste alegeri în turul întâi la președinție, cine mai știe? Unii spun acum că sunt voturi care sunt în plus, care sunt în alt saci. Oamenii s-au dus, au votat cu o persoană și se pare că acel vot a ajuns pe alte liste sau în alți saci. Cine știe? Noi, știți cum e, noi populația suntem ultimii care aflăm sau ultimii celor care ne se spun, care ne sunt spuse lucruri. Ultimii. Da, ce știu eu, știu ei la nivel înalt, acolo unde se iau decizii. Problema spune în felul următor. Nu e de ce s-a întâmplat acum, de ce s-a întâmplat cu excluderea unui candidat la președinție. E problema compromisului. E problema că dacă s-a întâmplat așa, de ce nu s-ar mai întâmpla încă o dată? Sau de ce nu s-ar mai întâmpla în alte forme? Înțelegeți? Asta e marea problemă. Crearea precedentului. Da? Pentru că dacă cineva acum și-a permis așa din neantul sufletului să vină și să pună, să facă o sesizare la CCR și CCR-ul să, nu știu, o fi adevărat, nu o fi adevărat, bazat pe dovezi solide și concrete, să facă o nerubărare a voturilor, e un precedent. E un precedent. Cine ne garantează că la votul la parlamentare nu se va întâmpla la fel? Vine un cutărică, partidul Bățrupt, și o să spună, stai bă tată, stai tată, că știu și eu, am auzit, am văzut, eu zic să mai numărăm o dată. Sau haideți să mai încercăm o dată. De ce să... Înțelegeți? Pentru că cel puțin ideea asta acum de numărarea voturilor, de așteptarea unei decizii de la CCR, hai să fim serioși, că nu suntem copii, știm în ce direcție se va merge. Se va merge că se va anula turul întâi. Adică, deja nu știu dacă ați observat, deja AEP-ul și BEC-ul, da, deja și-au făcut băieții calendarul pentru următoarele alegeri, când va fi din nou turul întâi, când se va repeta turul 2, asta dacă nu cumva să va mai trezi cineva să zică, păi stai bă tată, că nu merge așa, hai să mai numărăm o dată. Dacă există fraudă, trebuie dovedită și automat numărătoarea e, să spunem, de bun augur,
dacă scoate la iveală niște lucruri care s-au întâmplat. După aia autoritățile competente să-și facă datoria în cine? Cineva a făcut ce a făcut. Da? Că au schimbat voturi, că au... Cineva... Dar vedeți cum la noi se îngroapă. Nu contează. Face fiecare ce vrea, ce poate, cum poate. Vine cineva la televizor și spune: băi, uite, s-a furat, s-a făcut... După aia gata, nu se mai știe. Pentru că ideea e să arunci bomba, nu să și soluționezi problema. Da, mă, cu tare. Îl iei, îl acuzi, îl pedepsești dacă e de pedepsit. Da. Acum nu contează că e Georgescu, că e Lasconi, că e Ciolacu. Nu contează. Eu zic că tensiunile astea din societate, că cei care doresc și, să zicem, militează pentru Lasconi, cei care se bat cu pumnul în piept că Georgescu e cel mai bun candidat pentru președinție. Asta trebuie să fie în dezbateri publice, televizate, în media, mai nou și pe TikTok, Facebook, unde se fac aceste dezbateri, fiind spuse, care mai mult sunt decât jigniri de mamă, de familie, de... Adică toți înverșunați, băi, Georgescu e nu știu cum. Da, e ok, m-am uitat și eu, am reușit și eu ultimele 2-3 zile deși nu militez pentru absolut nimic, nici pentru Lasconi, nici pentru el, nici pentru nimeni altcineva, în sensul de a fi părtinitor cu cineva, nu. Dar, chiar și dacă este Georgescu președinte, nu e că ne scoate România din Uniunea Europeană a doua zi. Adică sunt anumite instrumente și anumite mecanisme de stat care nu permit așa ceva. Dar acum vine și întrebarea cealaltă. Păi la cum funcționează în momentul de față statul, și nu știu ce se poate întâmpla. Adică rămâi ca omul cu buna credință că, bine domne, hai, și dacă este Georgescu și are el mai o idee mai șuchie, nu știu cum, na, totuși există un premier, există un guvern, merge într-un tandem. Adică eu stau și mă gândesc, chiar dacă ajunge, eu știu, Georgescu președinte, AUR și SOS și eu știu, alte partide de această latură a reprezentativei, care reprezintă, să zicem, o anumită voce și un anumit curent. Dar nu s-o pune ei toți de acord, gata, de mâine ieșim din NATO, de mâine ieșim din Uniunea Europeană, de mâine întrerupem... Nu știu, eu sper să nu, adică nu cred că trăim într-un stat din Botswana. Cred. Așa vreau să cred. Da. Deci asta e părerea mea. Părerea mea e că, nu știu, statul, sistemul în sine, că e subteran, că e suprateran, nu mai contează. Pur și simplu au luat democrația, au băgat-o în pădure și acolo nu se știe care mai iese care iese viu de acolo. Ideea de vot, din punctul meu de vedere, ideea de vot e sfântă. Și nu o iau pe căi religioase. E sfântă pentru că dacă omul a votat așa, trebuie să te uiți la cum a votat. Că a votat în neștiință de cauză sau că a votat informat. Asta e. Cel puțin am văzut că mass media, cel puțin la aceste alegeri din 2024, și-au dat interesul pe cât posibil de a explica și de a arăta anumite lucruri. Și bineînțeles, instrumentele pe care fiecare dintre noi le-am avut la îndemână de informare. Că cineva s-a informat de la televizor, că cineva s-a informat din Facebook sau din TikTok sau din
adică pot fi considerate și alea căi și surse de informare. Am cer mii de scuze că am intrat la întuneric. Da. Din păcate s-a ajuns în situația asta cu democrația. Sănătate, numai bune. Seară plăcută.